Doamnelor, domnilor, bine v-am regăsit! Sunt Simona Pomaza, iată pentru început principalele titluri ale ediției. În aceste zile cu temperaturi extrem de scăzute, atenția autorităților se îndreaptă către persoanele fără adăpost. Acestea au fost luate de pe străzi și conduse în adăposturi. Țurțurii reprezintă un real pericol pentru fiecare dintre noi, așa că la Inspectoratul pentru Situații de Urgență sunt foarte multe solicitări venite de la piteșteni care vor să scape de ei. Locatari noi la zoo de câteva săptămâni, 2 pui de tigru siberian reprezintă atracția parcului din Trivale. Temperaturile extrem de scăzute, mai ales noaptea, au determinat autoritățile să ia măsuri în ceea ce privește persoanele fără adăpost. Astfel, patrule mixte formate din jandarmi, poliții și medici au încercat să ajute nevoiașii care stăteau pe străzi și i-au dus în adăposturi. Sunt 13 astfel de cămine în Argeș și până acum au fost cazați pe timp de noapte peste 135 de nevoiași. În Argeș, pe timpul nopților, temperaturile au scăzut și la minus 15 grade Celsius, un adevărat pericol pentru sănătatea persoanelor fără adăpost. Tocmai de aceea, prefectul a hotărât să se îngrijească și de soarta nevoiașilor care au fost luați de pe străzi și duși în adăposturi. Am organizat în orașe și municipii patrule mixte alcătuite din către Poliția Județeană, Poliția Locală, Jandarmerie și Zmurd, care să verifice zonele în care aceste persoane fără adăpost se adăpostesc. Practic, aceste zone pot fi clădiri dezafectate, zone izolate, canale, astfel încât aceste persoane să fie preluate și conduse în adăposturile din administrarea primăriilor. Sunt 13 adăposturi în tot județul, în Pitești sunt 2, iar în Mioveni 3. În perioada cu Uger, în doar 3 zile, peste 135 de persoane au fost cazate în aceste adăposturi. De regulă, aceste persoane fără adăpost sunt cazate pe durata nopții, de la ora 20 seara până la ora 8 dimineața, iar în cele 3 nopți aferente perioadei 31 ianuarie-3 februarie, când știți și dumneavoastră a fost foarte frig, au fost cazate un număr de 135 de persoane. Adăposturile vor fi deschise noaptea și în următoarea perioadă, mai ales dacă temperaturile vor fi la fel de scăzute. Patrulele îi vor căuta în continuare și vor ajuta să ajungă în cămine. Țurțurii ne creează mari probleme în aceste zile, iar reprezentanții Inspectoratului pentru Situații de Urgență abia mai fac față solicitărilor venite de la piteșteni. Intervențiile pompierilor sunt foarte dificile pentru că unii țurțuri cântăresc chiar și 500 de kilograme. Este bine să vă preocupați de eliminarea lor de pe imobile pentru că reprezintă un real pericol. După ce am scăpat de precipitațiile abundente și viscolul puternic, acum ne confruntăm cu o altă problemă, țurțurii, ce reprezintă un real pericol pentru noi toți. Asta pentru că de multe ori nu avem cum să ne ferim și suntem nevoiți să trecem exact pe lângă trotuarul de lângă bloc. Nu vă e teamă să treceți? Sunt țurțurii? Da, ne e teamă. Trebuie să fim foarte atenți în păsul clădiri, că văd că, da, ce să le facă? Sunt periculoși? Sunt periculoși, dar ce să le facă? Nu poate să-i dea jos de acolo, departe, eu știu. Ar trebui totuși să cheme pe cei de la ISU, de la... Da, de la situații de urgență, ca să poată să-i desfacă și să evite orice pericol. Vă e teamă să treceți pe aici, pe lângă bloc? Sunt țurțuri foarte mari. Ba da, am văzut când am trecut. Acum mă feresc și eu, asta e. Am trecut, dar totuși, uite, nu... Cu teamă? Cu teamă, bine. Țurțuri foarte mari și vă puneți viața în pericol, practic. Păi bineînțeles, dar ce vreau să vă spun eu, dar nu e pompier, nu sunt ca să poată să ridice, să le ia. Trebuie solicitați pompierii să... Asta e. Dacă unii sunt mai mici, există și imobile unde țurțurii pot cântări chiar și câteva sute de kilograme. De aceea, în aceste zile, solicitările la Inspectoratul pentru Situații de Urgență sunt numeroase și chiar și pentru angajați, eliminarea țurțurilor este o intervenție destul de dificilă. Detașamentul de pompieri Pitești primește foarte multe solicitări în această perioadă. Cât de grele sunt intervențiile? Sunt grele de la caz la caz. În anumite părți sunt țurțuri care cântăresc aproximativ 5-600 de kilograme. În anumite cazuri sunt țurțuri care cântăresc doar 50-60 de kilograme. E greu să-i dați jos? Este foarte greu pentru că există pericolul să se strâmbe și tronsoanele de la autoscară și te trage cu totul în jos greutatea țurțului efectiv.
Persoanele care vor să scape de țurțuri uriașe le pot pune oricând viața în pericol, trebuie să se adreseze administratorilor. Ulterior, aceștia trebuie să solicite Inspectoratului pentru situații de urgență o echipă ce se va deplasa la imobilul respectiv pentru a degaja țurțurii. Reprezentanții ei spun că acolo unde există posibilitatea și locatarii, în special cei de la ultimul etaj, pot elimina gheața de pe acoperiș, tocmai pentru a fi evitat orice incident. În plină iarnă, grădina Zoo din Pitești a scos la lumină noile vedete. 2 pui de tigru siberian au devenit de câteva săptămâni atracția incontestabilă a Parcului Zoo din Pădurea Trivale. Din primăvară, pe lângă sutele de animale de pe întreg mapamondul, grădina Zoo se va putea mândri și cu reptile, păsări exotice și acvarii cu pești rari. Tigroaica Raia și tigrul Simi au devenit în urmă cu 2 luni părinții a 2 drăgălașe ghemotace de blană. Noile vedete ale grădinii Zoo din Trivale, botezați Salomea și Solomon, sunt mândria unității, iar cât este ziua de lungă, aleargă și se joacă în zăpadă sub privirile atente ale mamei. Deși au ajuns la vârsta de 2 luni, puii de tigru siberian abia acum au luat contact cu mediul, ei fiind ținuți în condiții speciale pentru a putea lua în greutate și pentru a se acomoda cu hrana. Pentru noi inedită, e prima oară când o tigruaică fată în grădina zoologică din Pitești. Au apărut pe 30 noiembrie 2013, o pereche, o femelă și un mascul. Nu prea se întâmplă, sau să spunem că sunt puțini cei care obțin în captivitate asemenea fătări. Dar de când am achiziționat-o pe Raia, intenția noastră aceasta a fost tocmai pentru a mări numărul de exemplare de tigri. Nu doar micile vedete au parte de o atenție deosebită, sutele de animale și păsări de aici au fost pregătite pentru sezonul rece. Au adăposturi călduroase și li s-a făcut vitaminizarea, în timp ce unele specii originare din țări cu temperaturi scăzute s-au bucurat din plin de prima zăpadă a lui 2014, zburdând fericite prin țarcuri, animalele din țările calde stau în adăposturile lor încălzite și nu îndrăznesc să scoată nici măcar nasul afară. Care nu rezistă la frig, struții, maimuțele sunt băgate la căldură, au o perioadă foarte scurtă pe vremea aceasta geroasă când ies afară. Restul animalelor care rezultă la căldură cu ajutorul nostru prin asigurarea suplimentară de hrană și așternut, nu sunt probleme. Din primăvară, capacitatea grădinii Zoo se va mări, iar în custodia instituției vor intra peste 150 de noi exponate. Este vorba de inaugurarea unui terariu cu peste 50 de reptile, un spațiu special amenajat în care vor fi adăpostite 100 de păsări exotice, dar și acvarii cu pești rari. În fiecare an, pe 2 februarie, este sărbătorită Ziua Mondială a Zonelor Umede și ca în fiecare an, Direcția Apelor Argeș-Vedea marchează evenimentul. Zeci de copii de la mai multe școli din Pitești și Mioveni au avut ocazia unei lecții deschise în natură, unde au învățat despre ce înseamnă zonele umede pentru fauna locală. Vedeți, copii, când vă spuneam eu că lebăda e grațioasă și plutește. Ia uitați ce frumos se vede, da? Sunt mii de păsări care poposesc pe malul lacului din Prundu. Tocmai de aceea, reprezentanții Direcției Apelor au organizat pentru aproximativ 80 de elevi o lecție deschisă. Copiilor li s-a explicat ce reprezintă zonele umede pentru faună și li s-a vorbit de migrația păsărilor. Alături de micuți a fost și ornitologul Radu Gava, președintele Societății Ornitologice din Argeș. Părinții, strămoșii voștri, nu vedeau asemenea păsări aici, că nu aveau de unde. Era firul Argeșului care curgea și atâta tot. Aceste păsări au apărut după anul 1960, când au apărut aceste lacuri. Păsările care vin din nord migrează în special de-a lungul apelor, adică vin la noi în țară pe Valea Prutului, pe Valea Siretului, altele vin prin Transilvania, pe aici prin culoarul Rucărbran. Copiilor li s-au pus la dispoziție binocluri pentru a observa păsările de aproape. Aceștia au fost fascinați mai ales de grațioasele lebede. Ce observ? Sunt foarte multe lebede. Văd o rață și niște lebede. Ia vlăduți, ia spune tu vlăduți, ce vezi? Vlăduți, ce vezi? Vlăduți e... Ia spune vlăduți, dar tare, așa cu putere. Eu văd niște lebede, niște rațe, niște gâște. Și ce fac? Ele înnoată și își bag capul în apă.
Am venit să observ lebedele, păsările de pe lac, cu ocazia Zilei Mondiale a zonelor umede. Ți s-a părut interesant? Da. Conform Convenției de la Ramsar, semnată în 1971, data de 2 februarie a fost stabilită ca Ziua Mondială a Zonelor Umede. Obiectivul Convenției este acela de a conserva zonele umede, fauna și flora care servesc drept habitat al păsărilor acvatice. BCM-ul Pitești a reușit să provoace prima înfrângere pe teren propriu celor de la BC Mureș. Elevii lui Hristu Șaper au învins în prelungiri scor 105-98 și ocupă acum un loc de play-off. Deși au jucat în fața propriilor suporteri, BC Mureș a început slab partida cu BCM-ul Pitești. Gazdele au pierdut primul sfert cu 29-22, însă au revenit în partea a doua și la pauză aveau un avantaj minim. Scenariu identic și în a doua jumătate a meciului. Mureșenii au pierdut sfertul al treilea, dar au reușit să recupereze pe final și să ducă disputa în prelungiri, după ce au egalat 90-90. Piteștenii au avut mai multă prospețime, iar cu Baraci, cel mai bun de pe teren, au câștigat în cele din urmă cu 105-98. După această victorie, piteștenii au urcat pe loc de play-off, iar etapa viitoare vor juca tot în deplasare contra echipei Steaua București. Handbal Club Argeș a jucat primul meci din returul divizei A la handbal masculin la Făgăraș. Jucătorii pregătiți de Titel Răduț au suferit primul eșec, scorul fiind 26-21 pentru gazde. În prima partidă disputată în acest retur de campionat al diviziei A la handbal masculin, HC Argeș a întâlnit în deplasare echipa HCM Făgăraș. Gazdele au jucat mult mai bine în primele 30 de minute și aveau deja un avantaj de 5 goluri. Jucătorii piteșteni au încercat să revină după pauză, însă cu toate eforturile depuse, HCM Făgăraș s-a impus în cele din urmă cu 26-21. În contextul lipsei a 3 jucători importanți, Drenceanu, Radu și Arbone, acest eșec ar fi fost greu de evitat. Miercuri, cu începere de la ora 16, Handbal Club Argeș joacă în fața propriilor suporteri cu Național Sighișoara, într-o partidă restantă din prima etapă a returului. Campionatul național universitar de atletism în sală a fost câștigat de către Universitatea din Pitești prin studenții de la Facultatea de Educație Fizică și Sport. Lotul condus de către Liliana Mihăilescu și Bogdan Vâlcu a dominat categoric întrecerea de la Bacău. Desfășurat în sala din Bacău, campionatul național universitar a fost dominat de către Universitatea din Pitești. Aici, cu ajutorul studenților de la Facultatea de Educație Fizică și Sport, Piteștiul a adunat 20 de medalii, 11 au fost de aur, 6 de argint și 3 de bronz. Cea mai bună competiție universitară din toate timpurile. Apreciez devotamentul studenților față de instituția pe care o reprezintă, nivelul de pregătire atins de unii dintre ei, faptul că s-au luat 11 medalii de aur, cât tot palmaresul de anul trecut de la Universitatea de Sală, reflectă un salt valoric la Pitești. La competiția de la Bacău, fiecare student al Facultății de Educație Fizică și Sport din cadrul Universității din Pitești a fost înscris la numeroase probe, iar la fiecare, piteștenii au obținut medalii. În prima zi a acestui concurs am sărit la triplu salt, unde m-am clasat pe locul al doilea și am fost înscris și la greutate din cauza lipsei de concurenți, dar am ieșit cu un loc 4. Pentru toată lumea de la Facultatea de Educație Fizică și Sport a fost o adevărată mândrie să reprezinte Universitatea din Pitești. Mândrie, ca de obicei. Mereu este o mândrie să alergi pentru universitate. A fost foarte bine, am făcut ce trebuia să fac pentru universitate, că și ei ne ajută și ne înțeleg în multe situații și noi a trebuit să le răsplătim încredere. Foarte frumos, a fost un privilegiu pentru mine să reprezint Universitatea din Pitești. Rezultatele obținute în Bacău i-au mulțumit până peste măsură pe studenții sportivi de la Pitești. Dar având în vedere că suntem în continuă pregătire, a fost destul de bine. Campion la final, piteștenii și-ar fi dorit o competiție chiar ceva mai disputată. Într-adevăr, a fost un concurs mai slab față de anul trecut, cu mult mai puțin concurenți. În următoarele 24 de ore, vremea se va încălzi ușor în județul Argeș. Cerul va fi mai mult senin, vântul va sufla în general slab, iar presiunea atmosferică va înregistra variații nesemnificative. Valorile termice minime la nivelul județului vor fi cuprinse în general între -9 și -5 grade Celsius, iar maximele vor varia în intervalul -1 + 2 grade Celsius. Doamnelor, domnilor, punem punct aici observatorului local. Sunt Simona Pomazan, vă mulțumesc pentru atenția acordată. Cu informații noi vă aștept la următorul buletin de știri. La revedere!